Clubul sportiv Phoenix din Suceava organizează sâmbătă și duminică o acțiune caritabilă. Prin acest eveniment, clubul își propune să ajute un copil bolnav de autism și câteva familii nevoiașe din municipiu. Proiectul social Aruncă-ți grijile la coș se va desfășura pe 16 iulie pe esplanada Casei de Cultură din Suceava și pe 17 iulie pe strada Calea Burdujeni. Clubul sare în sprijinul lui Justin, un copil bolnav de autism care practică jocul de basket de 2 ani la Clubul Phoenix. Scopul acțiunii este de a ajuta un copil ce are probleme de sănătate, este diagnosticat cu autism mediu spre ușor. Acest copil trăiește cu părinții și cu bunica într-o cameră, nu prea are bani de medicamente și de tratamentul fizioterapeutic de care ar trebui să beneficieze și încercăm să-l ajutăm și pe această cale toți sucevenii să ni se alăture cu cât de puțin pot și să putem să-l ajutăm pe Justin să trăiască normal. Cei care doresc pot să vină și cu hăinuțe și cu alimente, pentru că ce nu îi se potrivește lui Justin, noi o să donăm unei case de copii cu care avem un parteneriat deja în desfășurare. Pe lângă latura socială, acest proiect este realizat și pentru suceveni să vină să facă sport, să arunce la coș, să joace tenis cu piciorul, badminton, să socializeze, să se distreze într-un cadru organizat și, în primul rând, să facă mișcare, pentru că mișcarea și sănătatea merită tot interesul din partea noastră și cred eu, dacă totuși se organizează aceste lucruri gratis, de ce să nu profităm de ele? Pe lângă proiectele sociale, Clubul Sportiv Phoenix organizează în perioada 23-24 iulie cea de-a 3-a ediție a Phoenix Cup la basket 3-3. În următorul weekend, pe data de 23, pe esplanada Casei de Cultură și pe 24 pe strada Calea Burdujeni, va avea loc a 3-a ediție a Cupei Phoenix, o cupă ce cuprinde mai multe jocuri de basket, activități sportive, aruncări la coș, concursuri de slam dunk.